Pentru că o să faceți acest networking și o să fie super nebunie de Black Friday și o să cadă toate serverele, mă rog, nu o să nu cadă niciun server, am rugat-o pe colega mea, Irina, să ne prezinte, care este Chief Technology Officer, CTO la TwoPerformance, să povestească puțin cum ne pregătim noi pentru Black Friday, din punct de vedere tehnic și cum colaborează departamentul tehnic cu marketingul și cu toți ceilalți, tocmai pentru a preveni problemele care au existat de mai multe ori în momentul Black Friday, când din cauza traficului foarte mare au căzut site-urile. Irina, te rog. Mulțumesc, Dorin. Merge? Se aude. Sunt Irina Dumitrașcu. Mă bucur foarte mult să vă povestesc astăzi despre ce facem noi de Black Friday. Am privilegiul să mă ocup de partea tehnică de la TwoPerformance de 3 ani deja. Și voi povesti în special despre Black Friday din perspectiva programatorilor. Nu știu dacă există vreun programator pe lumea asta care să spună vine Black Friday, iuhu, cât de tare vine Black Friday, trebuie să-ți menținem platforma, trebuie să meargă totul brici, dacă pică ceva ne-am luat-o. Așa că emoțiile care înconjoară Black Friday pentru noi sunt nu foarte simpatice. Care este scopul meu ca și lider de echipă tehnică? Ce facem cu aceste emoții? Ei bine, eu ce-mi doresc este să dispară toate și bineînțeles în locul lor trebuie să apară ceva, nu dispare nimic, totul se transformă. Ce-mi doresc eu este să apară un mare și gras sentiment de plictiseală. Vreau ca lucrurile să meargă atât de bine, serverele să funcționeze, KPI-urile să fie în cadranul lor, statisticile să fie ok, vânzările să se înregistreze, încât principala problemă a echipei tehnice în aceste zile să fie ce mâncăm. Dacă ne luăm ca anul trecut de la turci, încercăm ceva nou, dacă facem popcorn cu sare sau cu unt, astea sunt lucrurile care vreau să ne fie în cap. Și culmea este că de câțiva ani chiar ne iese chestia asta. Pare un pic de poveste, dar ne-am plictisit glorios la birou. Vreau să vă spun care este pentru noi formula magică și este foarte simplă. În primul rând, pornim de la planificare și comunicare, la care adăugăm investiție de timp și bani. Vă voi povesti pe fiecare din aceste coordonate ce facem noi și ceea ce mă gândesc eu că v-ar folosi să faceți și voi. Plecăm de la planificare și comunicare. Pentru noi, primul lucru este să ne dăm seama în fiecare an unde suntem, pentru că facem foarte multe schimbări de-a lungul anului și pentru asta simulăm Black Friday. Ce înseamnă? Pe serverele de producție, care au fost puse în configurația de Black Friday, în timp ce totul merge ca într-o zi obișnuită, se înregistrează trafic conversii, utilizatorii folosesc platforma, generăm de 3 ori mai mult decât traficul pe care îl preconizăm de Black Friday. Facem asta pe o perioadă destul de mare de timp, cât să ne asigurăm că rezultatele pe care le avem sunt coerente și acesta este baseline-ul de la care pornim. Următorul pas este să adunăm toate departamentele, marketing, product development, affiliate management, user success, financiar, business intelligence și să întrebăm pe toți care sunt obiectivele lor pentru această perioadă, care sunt cifrele la care se așteaptă. Ne interesează trafic, ne interesează volum de vânzări, ne interesează toate inițiativele pe care vor să le facă în perioada asta. Și le punem o întrebare care poate suna ciudat. Ce va fi diferit față de o zi normală? Bineînțeles, Black Friday este o perioadă cu totul excepțională, dar punând întrebarea în acest fel, obținem toate datele. Ei ne vor spune tot ce au de gând să facă și vom face un mare calendar cu planuri, idei și nevoi. Bineînțeles, vom face asta cu 2 luni înainte. Noi ne luăm 2 luni pentru că am trecut prin procesul ăsta deja de 4-5 ori în ultimii ani și este destul de predictibil. Noi o să ne apucăm pe 17 septembrie. Dacă voi nu ați mai făcut asta, vă recomand să începeți, să zicem, mâine sau azi.
Prioritizăm toate ideile și nevoile pe care le avem, pentru că nu o să le putem face niciodată pe toate, iar pentru noi prioritățile sunt în felul următor. Pe primul loc este înregistrarea de trafic și conversii, care trebuie să meargă impecabil și trebuie să meargă rapid. Cifrele pentru noi sunt în felul următor. Dacă într-o zi normală maximul de cereri pe oră ajunge la 150.000, de Black Friday sare la 450.000 și acest maxim se menține pe o perioadă mult mai mare de timp. Noi ne-am făcut un pic exces de zel și am testat până la 1.500.000 de cereri pe oră, până acolo deja știm că ține. Ne propunem ca timpul de răspuns pe tracking să fie sub 40 de milisecunde și pe locul 2 ne ocupăm de platformă și cu prioritate de lucrurile care sunt importante de Black Friday, listările de comisioane, mesageria, anumite statistici care sunt foarte folositoare pe termen scurt, alimentarea cu bani. Și aici cifrele cresc de Black Friday. Dacă într-o zi normală maximul merge către 30.000 de cereri pe oră, de Black Friday este 50.000 de cereri pe oră și platforma este mult mai folosită toată săptămâna, începând de luni, toată săptămâna și apoi avem mult mai mult trafic. Pentru API, targetul nostru este să ținem timpul de răspuns sub 150 de milisecunde. Urmează sistemul de administrare pentru echipa internă, care trebuie să funcționeze pentru ca ei să poată lua decizii și să comunice cu clienții. Următorul calup, optimizăm în principal ceea ce folosesc utilizatorii de Black Friday. Îmbunătățim ordinea în care facem operațiile. De exemplu, anul trecut am implementat un feature nou care spune că în momentul în care un magazin dă un mesaj către toți afiliații săi, mesajul este trimis mai întâi la afiliații care au avut rezultate în programul de afiliere respectiv și apoi celorlalți. Introducem funcționalități noi. Targeting Score, pe care vi l-a arătat Dorin mai devreme, a fost făcut în urma planificării de Black Friday de anul trecut. Și mai avem niște lucruri pe care le punem pe prioritate minus infinit. Asta înseamnă că în niciun caz nu vom face schimbări de arhitectură, upgrade-uri majore și lansări de funcționalități noi cu o lună înainte de Black Friday. Ce vă recomand pe partea asta de planificare și comunicare? În primul rând, stabiliți care sunt obiectivele voastre, cifre concrete și discutați-le împreună cu echipa tehnică. Este foarte important ca oamenii ăștia să știe la ce să se aștepte și care sunt parametrii în care trebuie să le funcționeze sistemul. Tot așa, împreună faceți un plan, prioritizați, decideți ce este vital, ce este important și ce poate să nu meargă, că oricum vânzările vor avea succes. Și faceți asta, mai spun încă o dată, la început pusesem în prezentare de 15 ori, mi-a zis Dorin să mai scot, cu mult timp înainte. Pentru noi e suficient 2 luni, începeți cât mai din timp. Prioritizați, în primul rând, stabilitatea sistemelor. Black Friday nu o să meargă dacă site-urile pică. Prioritizați fluxurile folosite de Black Friday. Pentru magazine este evident că trebuie să meargă adăugarea de produse în coș, trebuie să meargă plata cu toate metodele de plată pe care le aveți, trebuie să se poată autentifica ușor utilizatorii. Și testați toate uneltele pe care le faceți. Pentru afiliați, testați și răstestați că ați pus link-urile bine către programele care le aveți, că conține identificatorii voștri, că duc către paginile pe care le doriți. Verificați că respectați termenii și condițiile, atât ale platformei, cât și ale programelor de afiliere cu care lucrați. De asemenea, vă recomandăm să pregătiți și să comunicați atât resursele pe care le pregătiți, cât și cerințele pe care le aveți, atât de la echipa voastră, cât și de la colaboratori, cu cât de mult timp se poate înainte. Următorul componentă a ecuației noastre magice este timp și bani. Investim în perioada asta timp și bani pentru a avea rezultate bune. În primul rând, plătim pentru a ține resursele foarte solicitate în provider extern care scalează foarte bine. Ținem, de exemplu, imaginile în Amazon S3 și în Cloudinary. Avem 3 servicii de monitorizare a performanței și care ne alertează în caz că ceva nu merge bine.
Și pentru că suntem în EC2, partea de scalare de server este mult mai ușoară decât într-un hosting tradițional. Aceasta este flota noastră de servere de producție cu care navigăm în mod obișnuit, sunt 17 servere. De Black Friday pornim din timp cu servere suplimentare, pe care le îngrășăm, cum îmi place mie să spun, le dăm de 4 ori mai multă memorie, de 3 ori mai mult CPU și în plus avem o flotă de servere separată care sunt gata instalate, pregătite, stau în standby și le putem pune în producție foarte ușor atunci când avem nevoie. Din partea de testare de performanță avem și niște praguri de trafic și de solicitare care ne spun când este nevoie să mai adăugăm servere. Până acum n-am folosit serverele din flota specială, dar în fiecare an le pregătim și le avem acolo gata să intervină în caz că e nevoie. Mai avem și o investiție din partea echipei. De joi până duminică echipa tehnică este disponibilă și ne împărțim în două, echipa de zi și echipa de noapte. Echipa de zi lucrează pe program normal și, teoretic, noaptea doarme, nu își cumpără jocuri, telefoane și alte lucruri. Echipa de noapte stă la birou și se plictisește. Sperăm că și anul ăsta va fi plictiseală cel puțin la fel de mare ca anul trecut. Ce vă recomand să faceți voi pe această parte? În primul rând, alocați timp și bani. Pentru monitorizarea performanței, asta ca om tehnic aș recomanda să fie făcută permanent, nu numai doar de Black Friday. Pentru scalarea resurselor foarte solicitate, mutațiile în servicii externe, investiți în a face optimizări. Ce am început noi să facem anul trecut este să testăm scenariile de coșmar, și anume luăm inventarul tuturor oribilităților care s-au întâmplat tehnic din punct de-a lungul timpului, mai punem și noi imaginația la lucru, ce ne este cel mai teamă că s-ar putea întâmpla, ce ar putea pica astfel încât să fie nasol și le punem în practică. Pe mediul de testare, întrerupem servicii, distrugem conexiuni, ne prefacem că s-au închis partenerii și asta are o grămadă de beneficii. În primul rând, putem să vedem exact ce se întâmplă, îmbunătățim atât codul, cât și modul în care răspundem la erori. Avem grijă să stabilim cine ce face în situațiile astea, atât de punct de vedere tehnic, cât și ca și comunicare cu echipa noastră internă, cât și cu clienții. Sperăm să nu se întâmple niciunul din ele, am îmbunătățit destul de multe lucruri așa. Vă recomand de asemenea să alocați timp pentru a comunica cu partenerii, cu echipa tehnică, cu partenerii externi, cu To-Performant, cu afiliații, cu magazinele cu care lucrați și este o perioadă foarte bună pentru a crea relații noi, atât înainte de Black Friday, cât și în timpul ce se desfășoară. Sper că v-am inspirat cu aceste sfaturi. Eu cred că dacă implementați măcar o parte din ele, veți fi și voi în situația în care suntem noi, și anume că de Black Friday sperăm că problema noastră principală va fi din nou ce mâncăm de Black Friday.